neică dragă, mi-a venit bărbatul beat și m-a întrebat ce-am lucrat, și m-a întrebat ce-am lucrat. I-am spus că am depănat, i-am spus că am depănat 7 scule de bumbac. Lele, le și iar lele. Femeia care-i frumoasă se scoală de dimineață, se scoală de dimineață și ia 2-3 boabe în poală. Ia 2-3 boabe în poală și iese păprit pe afară și strigă în gurița mare.